la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre mama histrionică. Știm oarecum în mare ce înseamnă personalitatea histrionică. Este personalitatea care face teatru, așa o veți găsi pe internet. Pe de altă parte, atunci când vorbim despre teatru, în ceea ce privește histrionismul, avem în vedere, de fapt, drama și transformarea realității. Mama histrionică este femeia histrionică. Femeia histrionică este hipersexualizată, este cea care oferă sex pentru atenție, este cea care cere sex ca să-și valideze atenția, este cea care trebuie să fie tot timpul în atenție, într-un mod foarte jucăuș, aș putea să spun. Îi se spune mama copil sau copilăroasă. Se alintă foarte mult, se pisicește foarte mult, este foarte cochetă, aranjată, totul ca să ofere atenție și să îi se ofere atenție. Este de altfel dependentă de copilul său, dependentă de soțul său, dependentă de atenția care îi se acordă și suferă depresii clinice în cazul în care nu primește atenție. Histrionicul este legat și dependent de publicul său. În absența unui public, e clar că nu are cine să ofere atenție. Însă publicul nu este doar pe scenă. Publicul este și în familie. Public înseamnă și copilul sau copiii care o ascultă pe ea povestind o istorie dramatică din povestea ei de viață în care ea a suferit teribil. Eventual mai varsă și o lacrimă ca să fie mai profundă, impactantă povestea. Histrionica este cea care leșină dacă atunci când te-ai dus la ea acasă, prima dată nu ai salutat-o pe ea. Este cea care face o criză de nervi dacă nu i-ai spus că arată foarte bine și că a slăbit în ultima vreme și sigur se simte foarte bine. Este cea care tot timpul are o dramă în viața ei și se victimizează foarte mult. Tot timpul cineva îi face ceva. Tot timpul cere să o salveze cineva. Cineva trebuie să o salveze. De asemenea, este somatoformă, adică veșnic e bolnavă de ceva. Chiar și când nu are nimic, are ceva. Pe vremuri, histrionismului îi se spunea isteric. Și a existat această titulatură de la femeile care făceau crize emoționale, dramele emoționale. Când vorbim despre dramă și dramatizare, vorbim despre exagerare și transformarea realității într-o poveste demnă de telenovele. Complicată, cu victime, cu abuz, cu suferință, cu plânsete, cu leșinuri, cu dragoste idealizată. O să spuneți, ok, seamănă foarte mult cu narcisismul. Ei bine, da, seamănă foarte mult cu narcisismul. Atât de mult încât chiar unii psihologi care nu sunt specializați le confundă între ele. Bineînțeles că nu poți să vrei atât de multă atenție fără să ai grandoare. Bineînțeles că nu poți să faci atâta dramă și victimizare și să joci atâta teatru și să ai un eu sau empatie.
Pentru că mama histrionică face teatru și față de copiii ei. Mama histrionică face teatru și față de ea. Adică mintea ei funcționează în drame. Ea nu minte ca să obțină impact. Ea așa le simte, așa le crede, așa le trăiește. Aia e problema, pentru că majoritatea oamenilor, cel puțin în ultima vreme de câțiva ani buni, folosesc acest termen, joci teatru, n-ai public, ce te victimizezi atâta, în condițiile în care aceste persoane chiar așa văd lucrurile. Nu e vorba despre o minciună 100%, adică eu știu că totul este în regulă, dar mă prefac că nu este în regulă. Nu, persoanele acestea chiar așa trăiesc. Ori o mamă histrionică, o mamă care oscilează foarte mult între emoții, o mamă care este imprevizibilă, niciodată nu știi dacă se va bucura și te va pupa sau se va enerva și te va lovi, va țipa la tine, va plânge, va spune că tu i-ai făcut toate nenorocirile din lume. Este mama care își acuză copilul pentru toate emoțiile ei. Tu m-ai făcut să fiu tristă, tu m-ai făcut să fiu nefericită, tu pentru că nu mă iubești destul. Dacă m-ai iubit destul, emoțiile mele și nevoile mele ar fi pentru tine mai importante decât orice altceva. Înainte de orice altceva, punem pe primul plan emoțiile. Nu care cumva vreodată tu în viața ta, copilul meu, să suferi. Dar ea provoacă suferință, pentru că ea nu-și asumă responsabilități. Sunt acele mame care se îmbracă exact la fel cu copilul lor și ies pe stradă jucându-se cu copilul lor în același timp, la același nivel de vârstă. Sunt acele mame care nu-și asumă responsabilitatea. Pentru ele creșterea copilului este o povară prea mare, ca atare întotdeauna există o altă persoană care să se ocupe de nevoile copilului. Ea este doar pentru joacă sau mama de weekend sau, nu știu, o mamă care să fie pentru copil doar suportul de distracție. Este o mamă extrem de capricioasă, este oscilantă între a se comporta cu copilul său ca și cum ar fi de aceeași vârstă cu el și a fi capricioasă în a-i cere copilului ei să fie matur. Să fie matur și să-i țină în frâu emoțiile, să-i regleze emoțiile și să aibă grijă copilul ei de emoțiile ei, ca ea să nu sufere niciodată. Este mama care îi cere copilului ei să fuzioneze și să viseze împreună, că sunt ambii adolescenți. O perioadă boemă a vieții în care nu avem responsabilități, nu avem griji. În momentul în care dă nasul de responsabilități și este obligată să se ocupe de ele într-un fel sau altul, ea pică într-o depresie profundă și nu mai face față. Bifează lucruri, ca de exemplu a fi mamă pentru ea este o bifă, este teoretic numită ca și o împlinire. Mi-am dorit să fiu mamă, este împlinirea unei femei să fie mamă. Dacă descrie ce a simțit, o descrie la nivel absolut, total, extraordinar, transcendental, aș putea să zic. Când povestește ceva, trăiește cu toate celulele ei, nu există o poveste sau o descriere a unei situații sau eveniment din viața ei ca pur și simplu un lucru normal, ci totul este amprentat de dramatism.
distorsionează foarte mult realitatea, o interpretează extrem de distorsionat din perspectiva dramei și a traumei, a exagerării. Fiecare lucru mic care i s-a întâmplat, chiar și să aștepte la medic, este o dramă, că ce nedreptate i s-a făcut ei, că a trebuit să aștepte 10 minute înainte să intre la medic, deși avea o programare. Este inacceptabil, este groaznic, i s-a făcut rău în sală, pentru că, așa cum spuneam, sunt somatoformi. Somatoform înseamnă trăiri psihice și conflicte psihoemoționale care se descarcă în corp prin afectarea funcționării organelor. Fie că este o afectare care se dezvoltă într-o tulburare somatică, fiziologică, o boală, fie este doar o percepție a bolii, adică trăiește senzația că are ceva, cum este ipohondrul, care doar dacă se gândește, îi se pare că îl doare pe undeva, are un cancer, îi umblă ceva prin organele interne. Bineînțeles că și ea, ca și mama narcisică, nu-și recunoaște vinovăția. Bineînțeles că și ea, ca și mama narcisică, așteaptă din partea copilului tratament exclusiv și preferențial. De asemenea, ea este agresivă, impredictibilă, doar că ea, spre deosebire de mama narcisică, este pasivă-agresivă. Ea este genul care se uită cu dezgust, face gesturi de genul acesta: pleacă de aici, să nu te mai aud, să nu te mai văd, vai, așa mai dezamăgit de nu mai suport să te văd. Ea trântește ușa când este supărată, dar nu spune mai supărat, pentru că ea cere de la copilul său să anticipeze eventualele ei stări negative emoționale, adică să știe de dinainte să nu o supere. La ea supărarea nu este ca la mama narcisică. Mama narcisică este agresivă, punitivă. La ea supărarea intră pe să-ți fie rușine că m-ai dezamăgit și m-ai făcut să sufăr. Bineînțeles, este vina copilului și nu a ei. Bineînțeles, copilul este cel care trebuie să o împace și să o țină în brațe și să-i acorde atenție preferențială. Copilul se parentifică, nu are de ales, este un copil care nu numai că nu îl învață nimeni să-și gestioneze emoțiile, dar mai mult decât atât trebuie să regleze, să susțină și să conțină emoțiile mamei lui, care sunt instabile. Ca atare, copilul trebuie să se maturizeze repede, să se parentifice și să aibă grijă de părintele său pentru tot restul vieții sale. Copilul are tendința de a înghiți orice abuz, orice tratament care îi se aplică. Este copilul de tipul people pleaser, este cel care își duce viața și existența ca să aibă grijă și să-i mulțumească pe ceilalți. Este copilul care n-are nicio șansă în a avea un scop în viață în afară de a avea grijă de altcineva. Sigur, sunt extrem de influențabili pentru că mama histrionică manipulează, spre deosebire de mama narcisică, care manipulează prin constrângere, face acea pânză de păianjen de care am mai vorbit în alte ediții, prin care construiește capcana victimei sale.
Mama histrionică este mult mai reactivă emoțional, mult mai impulsivă. Ea se asociază copilului său și face alianța și manipularea prin emoționalitatea de tip infantil. Uite, ne jucăm împreună, facem prostii împreună, cu mine poți să faci orice. Este tot un comportament seductiv, cum este și al mamei narcisice. Pe de altă parte, seducția aici este pe partea emoțională, pentru că narcisicul nu are emoții deloc, histrionicul are emoții, dar are emoții în exces. Narcisicul este rece, histrionicul este foc, aș putea să spun. Este cald, dar este cald în exces, nu este cald empatic. Practic, pe mama histrionică nu interesează ce simte copilul său, nu interesează ce nevoie are copilul său, îl măgulește uneori, preferă să se joace, se întâlnesc în zona de joc, dar responsabilități sub nicio formă. Ca atare, copilului nu-i rămâne decât să fie un părinte care acceptă ca mama lui să se joace cu el ca un copil. Acceptă, susține, conține oscilațiile mamei, conține nevoia de atenție a mamei, conține sufocarea mamei histrionice, conține inclusiv partea de pedeapsă pasiv-agresivă, pentru că, după cum spuneam mai devreme, mama histrionică este pasiv-agresivă, ea îi dă de înțeles. Îi dă de înțeles că a supărat-o foarte tare, îi dă de înțeles că el trebuie să vină să o împace, îi dă de înțeles că trebuie să-și repare greșeala, deși îi transmite cu certitudine și cu claritate că nu o să-l ierte pentru ce a făcut, nu o să-l ierte că a dezamăgit-o. Dacă la mama narcisică este extrem de important ce face obiectul pentru care se ceartă, deși este imaginea ei în fața lumii, este vorba despre o anumită atitudine sau un anumit comportament care o face pe ea de rușine, la mama histrionică nu există această ceartă centrată pe obiect, niciodată nu explică copilului ai făcut cu tare lucru și cu tare lucru pe mine mă rănește. Nu, este existența copilului care o rănește. Orice tendință de individualizare a copilului, de existența autonomă a copilului, pe ea o rănește prin trădare. Ai vrut să te duci să-ți faci studiile, ți le faci pentru tine, pe mine mă trădezi, mă lași acasă, mă uiți, mă ignori, mă renegi. N-ai făcut ce am vrut eu, nu mai sunt mama ta. Dacă tu te comporți așa, înseamnă că eu am eșuat ca mamă. Toate lucrurile astea sunt menite să facă o asuprire emoțională a copilului. Copilul se simte vinovat pentru sentimentele mamei și totodată responsabil pentru sentimentele mamei histrionice. La mama narcisică, copilul se simte vinovat că nu este la înălțimea așteptărilor, copilul nu este suficient de bun pentru mama sa. La mama histrionică, copilul este vinovat că o face să sufere. Diferența este foarte mare. E adevărat, impactul este la fel de puternic și de dureros. Diferența este că de la o mamă narcisică, rezultatul în copil este copilul nu există, nu respiră. La mama histrionică, copilul există numai dacă îi face pe plac. Dacă are grijă de emoțiile ei, de sentimentele ei, dacă preia responsabilitățile în locul ei. Cu siguranță cunoașteți foarte multe persoane, people pleaser, acei oameni care sunt dedicați și foarte implicați în a le face celorlalți pe plac. Sunt atât de implicați până la nivelul la care sufocă oamenii băgându-se peste ei să-i ajute cu forța.
este rezultatul vieții cu o mamă histrionică. Pentru că mama histrionică setează copilul că oricine altcineva este mai important decât copilul. Tot ce este important pe lumea asta sunt emoțiile, tot ce este important pe lumea asta este ca ei doi să rămână în relație pentru ca acest copil să-i țină, să-i susțină și să-i regleze emoțiile mamei. Dar mama rămâne în continuare capricioasă, mama în continuare este nemulțumită, mama în continuare, deși își obligă copilul să-i fie părinte, nu acceptă să fie tratată ca un copil. Ea rămâne autoritate, rămâne putere, dar se comportă ca un copil și așteaptă de la copilul său să fie părintele ei, comportându-se ca un copil. Sună amestecat, ciudat, dar astea sunt așteptările. Și de aici confuzia copilului. Tocmai de aceea copilul face singurul lucru pe care poate să-l facă, identifică acele lucruri care o mulțumesc pe mamă, care o liniștesc cel puțin, ca să nu mai fie o dramă tot timpul, să nu fie o depresie, pentru că mama histrionică este în stare să leșine, să se prefacă moartă în casă, să facă tentative de suicid doar ca să atragă atenția și să îi facă pe ceilalți să înțeleagă cât de amplă este trăirea emoțională, cât de amplă este suferința ei. Niciodată nu este atât de amplă pe cât o prezintă, dar o crede că este amplă și ca atare este dispusă să facă absolut orice, numai ca să impresioneze în extrem publicul auditor, în cazul acesta copilul. Ca atare, copilul este supraexpus. Dacă în cazul mamei narcisice copilul este privat de toate nevoile emoționale și nu are dreptul să existe, în cazul mamei histrionice, copilul este supraexpus la emoționalitate din toate punctele de vedere. Tot nu are voie să existe, dar poate să fie vasul mamei sale. În timp ce la mama narcisică este solul mamei sale, trimis cu steagul înainte, steagul de luptă înainte. În ceea ce privește mama histrionică, acest copil al ei este un vas în care ea se poate topi și recompune și juca și își schimba toate stările, pentru că sunt conținute și sunt în siguranță, sunt pe mâna copilului părinte al ei. După cum vedeți, există diferențe destul de importante în comportamentul față de copil. Pe de altă parte, n-aș putea să zic că există o formă mai bună decât cealaltă. Tocmai de aceea am și ales să fac această triadă a mamelor cu tulburări de personalitate, cele mai importante dintre toate, pentru că sunt și cele mai frecvente situații întâlnite și sunt și extrem de reprezentative pentru toată dinamica de viață a copilului și mai ales față de zona aceasta de etichetare și de judecată care este foarte prezentă în zilele noastre vis-a-vis de ce anumiți oameni se comportă într-un fel și ceilalți în alt fel. Mă refer la cei doi poli, narcisicul grandoman și copiii people pleaser, și totodată are o foarte mare legătură cu discuțiile legate de noua generație, în care copiii sunt mult mai sensibili psihic și emoțional
și dezvoltă tulburări psihice și emoționale de la vârste foarte mici. Are legătură directă cu toate aceste patternuri de relații, cu toate patternurile de modă. Stimulăm femeia slabă, o promovăm ca fiind etalon de frumusețe, toate fetele sunt slabe. Subliniem frumusețea ca arătând într-un anume fel, ori blondă, ori brunetă, ori toate tinerile se afiliază acestor standarde de frumusețe. În ceea ce ține de frumusețe, avem în vedere histrionismul. Femeia histrionică este cea care merge pe podium să arate cât de frumoasă este. Are nevoie de public. Femeia narcisică este cea care este la birou, ea face afaceri, pe ea o interesează banii. Femeia histrionică este cea care trebuie să fie frumoasă, aranjată, dorită de toată lumea, plăcută de toată lumea. Nu este de mirare copilul să devină people pleaser sau nu este de mirare copilul să umble și să acceseze toate site-urile de frumusețe, toate machiajele, toate măștile de toate felurile, toate vopselurile de păr și așa mai departe. Pentru că acestea sunt standardele pe care le inoculează părinții copiilor lor. Copiii nu au cum să fie autodidacți, echilibrați, armonioși, atât timp cât ei nu au suport pentru asta. Niciun copil care este tratat ca un accesoriu al părintelui nu are cum să fie echilibrat emoțional și autodidact către performanță echilibrată. Și ar fi nenatural, nefiresc și nu are premizele, nu a văzut asta nicăieri. Ca atare, tot ce ne deranjează la generația nouă este doar efectul și rezultatul a ceea ce generațiile 2, 3 generații în urmă au perpetuat ca modele de parenting și de relaționare între părinți și copii. Trebuie să ne gândim foarte bine când facem un copil, la ce îi transmitem mai departe și dacă suntem într-adevăr pregătiți să fim copii, să fim părinți, dacă într-adevăr suntem pregătiți să fim părinți pentru niște copii care ne vor semăna și care au posibilitatea și șansa să fie mai buni decât am fost noi. Se poate să fie și mai bine. Avem nevoie de informații și avem nevoie de decizie. Dar de putut se poate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.